Într-o noapte ca aceasta am fost dat afară din biserică. Am venit și eu să intru, să văd, să admir frumusețea bisericii, să admir lucrurile din biserică. Și când m-am trezit și eu, noaptea, mi-a zis omul din lăuntru care m-a văzut intrând de puțină vreme, mi-a zis: domnule, vă rog frumos să ieșiți. E târziu. De azi dimineață, de la ora 7, am tot stat cu ușa deschisă și acum e târziu, e noapte. Trebuie să ieșiți. Am zis: domnule, nu poate fi adevărat așa ceva. Cum să mă scoți afară pe mine din biserică, că doar aș zice eu, e casa lui Dumnezeu. Aceasta este biserica din care am fost scos. Dar nu e nenorocire că te-a scos cineva dintr-o casă de piatră. Nu e nenorocire că te-a scos cineva dintr-un locaș de închinăciune. Mare nenorocire, știți care? Că s-ar putea ca cuvintele pe care le-am auzit eu astăzi din partea unui om, acele cuvinte de du-te omule de aici, e prea târziu pentru tine, e prea târziu, avem un orar, am închis biserica. S-ar putea să le auzim unul dintre noi, dar în fața lui Iisus Hristos și cuvintele venind din partea lui Iisus Hristos. Plecați de la mine, au auzit 5 fecioare, au auzit cuvintele acestea: plecați, ați venit prea târziu. Au auzit niște oameni care s-au lăudat că au făcut minuni, mari minuni înaintea lui Dumnezeu. Au auzit cuvintele acestea: plecați, pentru că voi lucrați fără de legea. S-ar putea ca din dimineața vieților noastre, de când ne-am născut și până când murim, să ne tot cheme Dumnezeu la pocăință, să ne tot vorbească prin Evanghelie și noi să ne trezim prea târziu. Iar când vrem noi să ne întoarcem la Dumnezeu, să ne spună Dumnezeu: e prea târziu, am închis, ușa harului s-a închis pentru tine. De aceea vreau să vă zic vouă astăzi, dragii mei prieteni, un singur lucru: nu întârziați. N-aș vrea să audă niciunul dintre voi cuvintele acestea: plecați de la mine. Și aș vrea ca cuvintele pe care le auziți din partea lui Dumnezeu să răsune ceva de genul acesta: bine, rob bun și credincios. Ai fost credincios în puține lucruri, vino și moștenește împărăția lui Dumnezeu, care ți-a fost pregătită și ne-a fost pregătită de la începutul facerii, de dinainte de facerea lumii. Știi ce-mi doresc pentru tine, dragul meu? Pentru că nu cred că iadul e opțiune pentru tine. Pentru că nu cred că pierzarea e opțiune pentru tine. Și cred că singura opțiune pentru tine, singura opțiune viabilă, este împărăția lui Dumnezeu, este viața veșnică. Dar nu există variantă pentru ca să intri în viața aceasta veșnică decât dacă astăzi, cât ești încă în viață, asculți chemarea lui Dumnezeu și te întorci la pocăință. Spune Biblia așa: ziua de mâine nu e a noastră. Ziua de mâine s-ar putea să fie prea târziu, s-ar putea să fie noaptea vieții tale. De aceea și ce-mi doresc pentru tine, așa cum zice cuvântul lui Dumnezeu, astăzi când auzi cuvântul lui, nu-ți împietri inima, că s-ar putea ca împietrirea inimii tale să te coste veșnicia sufletului tău. Așadar, dragul meu, să nu te trezești venit prea târziu. Dumnezeu să ne dea înțelepciune, Dumnezeu să ne binecuvinteze și Dumnezeu să ne facă parte din mireasa Lui. Amin. Într-o noapte ca aceasta